Am un nou truc! Hai, Torci! Haide, Torci! Avem treabă de făcut! Bună, Team Toolbox! Avem o problemă pe plajă. Willifant are probleme. Construia un castel de nisip pe plajă? Iar din cauza bateriei descărcate, Willifant a adormit și marea crește. Team Toolbox, ajutați-l pe Willifant să se trezească. Marea se îndreaptă către el. Anima Watch verificat! Anima Tool verificat! Pregătit de acțiune, Torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Locul perfect pentru aterizare! Am o idee! Asta ar trebui să funcționeze. Nu atât de util la urma urmei. Toți cățeluși prostuți! E timpul să folosim Anima Watch! Anima Ceas activat! Anima Watch activat!
prietene. Avem nevoie de ajutorul tău. Hai să ajungem acolo. Să ne grăbim! Asta e uimitor! Nu strică niciodată să fii de ajutor! E timpul de joacă! Te rog, fii atent cu forța ta! Asta este! Bună treabă! Bate-i palma, George! Reparăm împreună, prieteni, pentru totdeauna! Aici e! Așa că-i minunat! Ce drăguț! O crește de torci! Atenție! Avem o problemă la descare, Kay. Mai bine ați venit repede, Team Toolbox. Hai, torci, avem treabă de făcut! Salutare, Team Toolbox! Este o urgență la The Scary Cave. Krusty a văzut un trifoi cu 4 foi auriu sus pe perete și a încercat să urce, să-l ia pentru el. Îl vrea atât de mult încât chiar se pune în pericol. A fost atât de aproape să-și atingă scopul, dar peretele a început să se sfărâme sub greutatea lui, iar Krusty a rămas atârnat de o bucată de rocă foarte instabilă. Va trebui să fiți rapizi pentru a-l scuti pe Krusty de o căzătură dureroasă. Mergeți acolo cât de repede puteți. Anima Watch verificat! Anima Tool verificat! Pregătit de acțiune, torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Abia aștept să aterizăm! Oare ce vom găsi de data asta? Oh, nu! E blocat! Ajutorul e pe drum! Cum pot ajunge acolo?
Am o idee! Putem să o facem, prieteni! Cred că prea ne-am grăbit. Cred că avem nevoie de ajutor în plus cu asta. Crezi că e o idee bună, John? Ce zici să-l chemăm pe Dump Trucks în ajutor? E întotdeauna puternic și curajos. Animachas activat! Anima Watch activat! Te rog, ajută-mă! Hai să salvăm această animacar! Haide, vom face să funcționeze! Okidoki! Hai să ne concentrăm! Da, este sigur. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Am un presentiment rău. Fiu. Oh. Hmm? Bună treabă, Team Toolbox! Lucrând în echipă, ați salvat situația, iar puțin noroc din când în când nu strică. E timpul de joacă! Hai să vedem! Bun băiat! Ai auzit asta? Ce tare! Grozav! Asta chiar e amuzant! Nici vorbă! Ai, chihuahua! Ce aventură am avut azi! Nu-i așa tot? Nimic nu e imposibil pentru echipa Toolbox! Sunt așa fericit! Ține-te bine! Hai să încercăm un nou truc! Ai, chihuahua! Mulțumesc, amice! Ce tare! Hai, Torci, avem treabă de făcut! Haide, Torci, avem treabă de făcut!
Avem o urgență majoră. Prietenii noștri Bill Dozer și Willifant s-au speriat foarte tare că vine furtună. Totul e foarte agitat pe pajiște. Bill Dozer și Willifant sunt panicați, se învârt și se lovesc de tot ce le iese în cale. De asemenea, se îndreaptă către o altă animacar, către Crocodile. Uite, el doarme și ar putea fi rănit. Repejor, e nevoie să vă adunați lucrurile și să-l ajutați. Anima Watch verificat. Animatul verificat. Pregătit de acțiune, Torch! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Furtuna mă face să pierd controlul. Pregătește-te de aterizare, Torch! Hai să-l salvăm! Torch, ajutor! Animatul egal super unealta! Wow! Au! Auci! Wow! Sunt bine! Au! Hei! Unde e Torch? Torch! Torch, cățeluș prostuț! De ce nu funcționează? E timpul să folosim Anima Watch. Anima Chas activat. Anima Watch activat. Pe aici? Hei, prietene! Avem nevoie de ajutorul tău! Rezistă! Du-te, du-te, du-te!
O poți face! Hai să ajungem acolo! Woohoo! Grozav! Asta e uimitor! Bate-i palma, Torci! Mulțumesc, amice! Asta este! E timpul de joacă! Ești gata, Torci? Aport! Da! Să ne pregătim! Haide, Torci, avem treabă de făcut! Bună, Team Toolbox! Avem o problemă la fasolea gigantică. Willifant a luat o raznă. A început să sape o groapă, cum face de obicei, și a tot săpat și acum nu se mai poate opri. Team Toolbox, e nevoie să îl opriți pe Willifant ca să nu transforme tot locul fasolii gigantice în brânză elvețiană. Anima Watch verificat. Anima Tool verificat. Pregătit de acțiune, Torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Echipa Toolbox sosește! Uită-te la asta! Torci, miroși ceva? A fost cât pe ce? E în regulă, amice. Unul pentru toți și toți pentru unul.
Wow, ce joc de inteligență! Cred că avem nevoie de ajutor în plus cu asta. Animaceas activat! Anima Watch activat! Uite că vin prietenii noștri în ajutor! Fă ce poți mai bine, amice! Wow! Ține-te bine! Asta ar trebui să funcționeze. Ia atent! Nu pot să cred! Minunată treabă! Te gândești la ce mă gândesc și eu, Torch? Echipa Toolbox, misiune îndeplinită! Yeah! Johnny, Torch, o Animacar are nevoie de voi. E timpul să mergeți. Hai, Torch, avem treabă de făcut. Bună, Team Toolbox! Willifant e în panică. E la fasolea gigantică și distruge florile. Se pare că nu o găsește pe cea potrivită. Cred că e în căutarea celei mai frumoase flori pentru iubita lui. Team Toolbox, e necesar să ajutați. Se pare că se grăbește de ziua îndrăgostiților. Anima Watch verificat. Anima Tool verificat. Pregătit de acțiune, Torch! Ajutorul e pe drum!
Toolbox sosește! Nici vorbă! Ce ne facem? Ce ne facem? Te gândești la ce mă gândesc și eu, Torci? Bun, băiat! Asta a trebuit să funcționeze. Haide, vom face să funcționeze. Nu e așa că e minunat? Haide, vom face să funcționeze. Bună, Johnny! Cred că ar fi bine să chemăm pe cineva să te ajute. Oare putem face ceva din buștenii ăștia de aici? E timpul să folosim Anima Watch. Anima Chess activat. Anima Watch activat. Hei, prietene, avem nevoie de ajutorul tău. Mă poți ajuta cu ceva? Să ne grăbim! Hai, Torci, avem treabă de făcut. Asta va fi minunat! Aici e. Grozav! Ce ne facem? Ce ne facem? Încă o dată v-ați descurcat de minune din Toolbox. E timpul de joacă! Validez!
Repede, Torci! Avem treabă de făcut! Anima Watch verificat. Animatul verificat. Pregătit de acțiune, Torci? Ajutorul e pe drum. Să ne grăbim! Pregătește-te de aterizare, Torci! A fost cât fece! Salutare! Ține-te bine! Hai să reparăm! Nu e nimic ce nu poate fi rezolvat de animatul. Toți cățeluși prostuți! Trebuie să fiu atent! Ce ne facem? Ce ne facem? Ok. Anima Chess activat. Anima Watch activat. Salut! Avem nevoie de ajutorul tău. Hai să-l salvăm! Vom avea grijă de tine. Echipa Toolbox sosește! Wow! Asta ar trebui să funcționeze. Ține-te bine! Asta e uimitor! Du-te! Rezistă!
Minunată treabă! Ce aventură am avut azi! Echipa Toolbox, misiune îndeplinită! Schibidu! Asta e uimitor, torci, cățeluși prostuți! Iha! Uhu! Sunt așa fericit! Am o idee! Pe aici, băieți! Care ideea măreață? Nu e corect. Pregătit de acțiune, torci! Haide, torci! Avem treabă de făcut! Salutare, Team Toolbox! Este o situație de urgență cu Demo Lizard. Explora pădurea și a rămas cu capul blocat într-un butoi. Acum nu vede pe unde merge și provoacă necazuri peste tot pe unde merge. Ultima dată a fost văzut mergând spre Giant Bean. Demo Lizard are nevoie de ajutorul vostru, chiar acum. Anima Watch verificat. Anima Tool verificat. Pregătit de acțiune, torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Echipa Toolbox e pe drum! Haide! Minunat, o nouă Anima Car! Nu sunt sigur de asta. Te gândești la ce mă gândesc și eu, torci? Wow, dar trebuie să funcționeze. Periculos aici sus. Oh nu, s-a blocat. Nici vorbă. Hai să încercăm un nou truc. Nu atât de util la urma urmei. Nu te îngrijora, sunt bine!
Poate că ar fi momentul să ceri ajutorul unui alt animacar. Ai nevoie de cineva puternic, precum Bulldozer. Animaceas activat! Anima Watch activat! Corect! Hai să-l salvăm! Nu e timp de gândit, să mergem! Nu fă griji, venim! S-ar putea răni! Hai să mergem! Torci, atenție! Wow! Hai să plecăm de aici! A fost cât de ce? Abia aștept! Woohoo! Iha! De ce nu funcționează? Torci, cățeluși prosturi! Echipa Toolbox nu dă greș niciodată! Salutare, Bulldozer! Wow, cu siguranță știi cum să te dai cu stil. Bună, Willifant! Frumoasă încercare! Wow, se pare că Bulldozer se va da pe inerul de gheață. Fantastic, Bill! Cred că tu urmezi, Willifant. Atenție! Ești bine, Willifant? Cred că Bulldozer vrea să-l urmezi. Nu-ți fie teamă, Willifant. Haide, Bulldozer, arată-i cum se face. Haide, Willifant, e timpul pentru o nouă încercare. Cu atenție!
Te-ai rănit, Willyfant? Oh, Bulldozer pare să aibă încă o idee. Oare ce face Bulldozer? Oh, cred că înțeleg ce puneți voi doi la cale. Incredibil, prieten! Bună muncă în echipă! Dar unde a plecat Willyfant? Oh, vrei să încerci singur? Fii atent, Willy! Wow, bună treabă, Willyfant! Este impresionant! Cred că e rândul tău să fii tras, Bill. Willyfant, chiar ești elefantastic! Bună treabă, Willyfant! Nu ai renunțat și s-a terminat cu multă distracție. Și bună treabă, Bulldozer, că le-a ajutat să se lupte cu frica. Voi doi sunteți prieteni adevărați.